Salut și bună v-am găsit! Tot eu, Laur, și azi vă voi spune un mic ghid Genshin pentru începători. În primul rând, cum am zis în clipul anterior, Genshin este un joc gacha. Asta înseamnă că fiecare joc gacha are summon de caractere și probabil și de arme. La unele jocuri gacha ăsta de armele vin cu tot cu caracter, dar în Genshin este altfel. În primul rând, ce trebuie să știți despre joc? În primul rând, în fiecare zi există daily comisioane care le deblocați după un anumit account level, gen AR. Gen după 6-7 AR o să puteți debloca comisioanele. Comisioanele acestea, cum să vă explic? Nu aici. Îți dă fiecare comision câte 10 primogemuri. În total 40. Cu tot cu reward-ul de aici, gen veniți la Catherine și climb daily comision după ce faceți toate cele 40 de comisioane și vă dă încă 20 primos. Adică în total în fiecare zi, dacă faceți acele comisioane și vă logați, primiți câte 60 de primos. În al doilea rând, Caracterele au secțiune de arme, artefacte, talente, constelații. Constelațiile în general sunt mai mult pentru oamenii pay to win. Că nu toți pot obține constelații dacă nu păstrează pentru un anumit caracter. În al doilea rând, fiecare caracter, în al treilea, are talente la fiecare ascend. Gen, ce pasive are. Aici este despre caracter. Încât s-o născut, nu știu ce. Fiecare caracter are așa ceva. În al treilea, ce să zic? Fiecare caracter trebuie să-i dai ascend. Gen, contează și de nivelul contului tău. La fiecare ascend cere materiale. Vedeți? Uite. Și direct puteți să vă arată aici. Uite. Pe cartea de sus. De aici. Toți boșii care, aveți nevoie. Dar cel mai repede îi vedeți la fiecare caracter care vreți să-l evoluați. Fiecare caracter, cum îi spune? Necesită hârtii pentru ca să-i dai enchant. De exemplu, uite aceste hârtii, care le obții numai din story quest și din evente. Și bine, și din ley line. Ley line-urile sunt acești nori mici. Acești nori nu-i recomand ca să-i faceți decât când vine event de ley line reward dublu sau când chiar nu mai aveți nimic, gen niciun material. Și ăștia acest currency este mora. Bea bani, Da, banii îi faci mai ușor. În al treilea rând, nu vă atingeți de ăstea. După cum vedeți, își dă restori odată la o zi, 160 maxim este limita în fiecare zi. Deci să nu consumați mai mult decât cât vă spune limita în fiecare zi. Atâta. Că restul care vă îl dă din cadouri, gen din misiuni și chestii de astea. De exemplu, aceste seminuni care vi le dă de la ascend și așa, să nu le consumați până la un anumit nivel. Sau adventure rank, cum îi zice aici, uite. Aici. Până la ascension rank 45. Că la ascension rank 45 vă dă artefacte de 5 stele. Până la R45 să nu vă atingeți de farmat artefacte. Sau, puteți să vă atingeți, dar în linii limita acestor resim de sus, 160. Deci, practic, 20 de resim consumul pentru fiecare domeniu de ăsta. Și desigur,
Și armele consumă la fel materiale care tot din domeniuri, uite, după cum vedeți, din domeniuri de alea se consumă care cu resin. Deci resina asta să nu o consumați. Și domeniul nu este valabil, că uite, vedeți. Vineri, marți și duminică. Când duminica sunt toate domeniurile deschise. Fiecare armă are un status, după cum vedeți, și are și o pasivă, bla bla bla. Aici crește damage-ul obținut din normalul și charge atacuri cu 40%. Fiecare armă are un refine, dar nu contează asta. Mă rog, pentru începător mai ales. Și dacă vă pică gen artefacte din story, nu știu ce, tot ce contează la un începător să ai pe un caracter, artefact cu atac. Bine, ăstea nu, cu atac la substat mai mult. Că ăștia, uite, după cum vedeți, HP nu poți să pui de atac pentru că este floare care are numai un singur status. Atac, atac, atac pentru începători. Să vă concentrați pe cât mai mult atac. La fel și la arme, pe cât mai mult atac. Bine, după AR45 este treaba mai grea, că na. Atunci trebuie să vezi, să-ți faci caracterele după cum scalează skill-urile lor. Gen, de exemplu, dragul nostru Al-Haitam, care l-am luat de curând. Talent referințe. Și aici vă spune, prima dată, bla bla bla, uite aici. Prima dată faceți ăsta, după asta faceți level up la ăsta, care și ăstea, level up tot cu cărți din alea din domeniuri să fac. Deci, na. Nu uitați, să nu vă consumați resinul ăla la fiecare prostie care aveți nevoie. Așteptați. După, ce este important? Story quest-urile astea. Uite, World quest-uri, Arșon quest-urile care sunt bazate pe story-ul original, mă rog. Și aceste hangouts, mă rog, story quest-urile le-am făcut deja și hangouts-urile astea să le faceți. Așa. Cum treceți de story, o să deblocați mai mult din mape. Mă rog, prima dată începeți cu mapa asta și tot așa, explorați. Pe cum mergeți din story, nu vă apucați voi la AR, să zicem, 16-17, să explorați Inazuma. Uite asta e Inazuma. Pentru că fiecare aici în Sumeru, la cont level măcar 25-26 să vă băgați pe zonele astea, mai ales pe Inazuma, după AR 28, cam așa. Și mergeți decât cu nava lui Beidou, care nava lui Beidou este parte dintr-un Arșon Quest sau Story Quest, ceva de genul. Nu mai țin minte pentru că l-am făcut de mult. Deci să nu faceți altă cale decât prin nava lui Beidou. Că dacă mergeți așa, după asta veți găsi boși mult mai puternici decât voi și nu îi veți putea bate sau îi veți bate cu greu. Ceea ce nu are deci cât să vă chinuiți mai bine, vă bucurați explorând mapa, încet, așa, și bucurându-vă de story-ul jocului, care este destul de interesant. Și la fiecare de asta, la 25, la 30, la 35, la 40, mă rog, este Ascension Rank. Adică Ascension Rank poți să-ți dă Ascension la ăsta, la nivelul contului, în general, și atunci poți să-ți faci și tu caracterele Ascension Rank mai mare. Gen ăstea, Ascension, așa, mă rog, care ăsta se deblochează pe la 30, ăsta pe la 40, 45 și în sfârșit, mă rog, 50. Deci, voi nu o să puteți să faceți upgrade maxim la caractere până când nu atingeți Adventure Rank mare. Gen, mă rog, armele în schimb, armele nu cred că la fel și ele, din câte știu. Deci, na. Și în al treilea rând ce este important, pe mapă există tot felul de materiale. Adunați-le pe toate, nu chiar pe toate, doar adunați acolo să aveți, că nu să știi când aveți nevoie pe ele. Și cufere, care îți dă primogemuri. Și alea trebuie luate
toate de pe mapă dacă chiar vreți să le luați pe toate, pentru că na, primogemuri, cine nu vrea primogemuri. Primogemurile sunt curențiul care se folosesc în wish-uri. Dacă tot am ajuns în secțiunea de wish-uri, să vă explic cum vine. Deci, la fiecare 90 de wish-uri, da, la fiecare 90 de wish-uri îți dă un garantat 5 star. Bine, un garantat 5 star, nu cel featuring în banner. Dar, de exemplu, prima dată, tu dacă să vă explic cum vine. La 90 de wish-uri iei un caracter, care caracterul poate fi el, ăla featuring, sau unul din standard. Care, unul din standard, dacă îl iei, înseamnă că, cum îi zic jucătorii din Genshin, ai pierdut 50-50-ul. 50-50-ul înseamnă că ai 50% șanse la 90 piti sau poate la mai mic să iei, cum îi spune, caracterul din standard sau caracterul limitat. Dacă pierzi caracterul, dacă pierzi la bannerul ăsta, adică 50-50-ul ăla, atunci ai garantat caracterul din banner. Adică featuring acum este Hu Tao. Mă rog, Hu Tao. Deci, dacă nu iei Hu Tao din bannerul ăsta odată la 90 de wish-uri, care pentru un jucător nou nu poți să faci așa ușor, dar poți face dacă joci mult, dar nu e așa repede tu caracterul ăsta. Sau dacă ai noroc că îl iei și după asta, după ce iei caracterul ăsta garantat, iar se resetează pitiul la fiecare 90 wish-uri și dacă iei caracterul ăsta, atunci, cum să vă explic, iar ești la 50-50 și iar asta înseamnă că ori ai șansă să iei caracterul cu drop rate mai mare, ori unul din standard, care nici standardurile nu sunt așa rele, dar na, pentru un caracter din standard, vă dați seama, caracterele din standard sunt mai slabe pentru începători, dar în general, caracterele bune din standard, Tighnari, să zicem, Keqing este un caracter de explorare mai mult, că îți face explorarea mai ușor, dar este decent pentru un începător. Jin este bună și pentru un jucător vechi, că dă foarte mult heal, adică regenerare la viață. Diluc, doar pentru începători. Deci, în mare parte, caracterele din standard nu sunt așa bune, în general. Și acum trecem la arme. Frumoasele arme. Armele au un piti și mai nașpa, adică un drop rate și mai nașpa. Pe lângă că ai acest epitomized path, gen, tu alegi o armă din astea. La fiecare 80 de wish-uri ai garantat o armă. Ori una din astea, ori una din standard. Care și alea din standard nu sunt toate bune. Deci, na. Și de gen, tu alegi acest epitomized path, mă rog. Ori ăsta, ori ăsta, la fiecare 80. Deci tu dacă nu iei caracterul, arma din una din astea două, să adună aici, epitomized path, 1-2. Gen. Și după dacă mai ai încă una din standard sau nu ai aleasă de tine, să zicem că vrei Staff of Homa și ție spica asta, atunci să pune încă un stack la epitomized path. Și abia după ce faci acel epitomized path, după 160 de wish-uri, asta înseamnă peste 16 multiuri. Peste 16 multiuri. Înseamnă că o să ai garantat ăsta, care la fel, iar la 80, după 80 de ușurile ei. Deci, practic, la 240, cam așa, sau, nu știu eu bine cu matematica. Ei, abia atunci a garantat Staff of Homa sau arma care o vrei tu. Și gen, la fiecare 10 ușuri are un 4-star armă. Și la fel și la aici se aplică. Ei la fiecare 10 ușuri are un 4-star caracter. Dar asta nu se aplică mereu. Că poți lua și caracter de aici, de la arme, chiar dacă are drop rate up armele. Pentru că, na, minunat. După cum vedeți, drop rate-ul la caractere este de 0,6, așa, mă rog, 0,600%, mă rog,
care este destul de mic. Uite, la fiecare 90. Aici vă explic că dacă voi știți o boabă de engleză, vă dați seama cum este. Na. Și ultimul lucru. Care, să zicem, uite, boșii, weekly boșii și domain-urile care v-am zis, după aer 45 să vă băgați în ele. Și la boși de ăștia să vă băgați de fiecare dată când aveți nevoie să dați ascend la un caracter sau level up, cum îi zice. Și ăstea dropează, fiecare știi tu, de ăstea gen, dropează niște artefacte, niște experiență și materiale pentru caracterul respectiv care ai nevoie. Deci na, și v-am spus, explorare și chestii de astea, după ce treceți din story, explorați o parte din mapă, mai faceți story, mai explorați, nu vă băgați direct în explorare, că dacă vă băgați direct în explorare, muriți din prima. Și ultima parte, care este pentru jucătorii care au trecut de aer 45 și au caractere făcute cu artefacte, este Abyss-ul. Care nu vă recomand să le faceți înainte de aer 45, că e foarte greu. Bine, pentru un începător. Gen, uitați florile astea. Astea le poate face un începător. Astea, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 le puteți face și voi, ăștia noi. Și la unul din florile astea vă dă câte un caracter din ăsta 4 star, care 4 star-urile la fel sunt foarte bune pentru contul tău. Unele cu utilitate, unele DPS-uri, deci na. Și aici, asta e greu. Aici aveți nevoie de 2 echipe, de câte 4 caractere. Și na, aici este partea mai grea. La acest 4 floruri, că cum ai spune, sunt câte 3 floruri, a câte, mă rog, chamber, a câte 3 floruri. Second floor, mă rog, stai că vă explic acum. Deci, uitați, fiecare flor de ăsta are un buff de ăsta. Chamber 1, chamber 2, second floor și mă rog, și tot așa. Și fiecare are un oponent. Da, na, asta nu trebuie să vă explic, că n-are rost. Fiecare caracter are un element. Voi veniți aici în element. Elementele astea fac parte din caracter gen. Fiecare caracter are un vizion care e element. Gen, ăsta, uitați, are dendru, asta înseamnă element natură, iarbă, mă rog. Ăsta are electro, care este fulger, mă rog. Ăsta este hydro, apă. La fel, fiecare. Ăsta este geo, pământ, da, na. Și vă luați la fiecare, când bateți un boss sau aici în Abyss, vă luați după ce inamiți aveți. Mă rog, după ce inamici aveți. Deci, aici, la primul aveți de ăștia normale. Îi puteți bate cu orice aici. Aici este mai greu. Aveți unul de electro. Uitați că spune Thunder, Helm, Lavajul. Este de electro. Atunci înseamnă că luați alt element. Nu luați electro. Uite, ăsta este de Blazing. Și ăsta este de Crit. Mă rog. Deci, în general, luați unul de Pyro. Aici, la conta ăștia. La florul 2 și tot așa, uitați. Hydro. Așa. Pentru ăștia care-s vechi, nu este greu ăstea. Că na. Flor 11. Dar flor 12 este puțin mai greu. Ana. Dar să nu vă băgați aici până când nu faceți pe toate caracterele alea 8 la echipă, 2 echipe care să aibă artefacte pe fiecare caracter de 5 star, cel puțin. 2. Puneți aici, pac, 4 caractere. Mă rog, care să aibă un anumit buff de ăsta, uite, vedeți? Aici are fiecare un rezonanță și chestii de astea. Și băgați caracterul. În general, pentru începători vă recomand ce caracter să luați sau să aveți. Shangling vi-l dă gratis, care e un sub DPS. Da. Nu știu dacă Fish-ul vă dă gratis, dar na. Fish-ul este bună. Shangling vă dă gratis. Ce vă mai dă gratis? Vă mai dă și Amber gratis, care e la fel, ok pentru începător. Și asta e bună pentru începător, m-a cărat mult când am fost la început. Barbara la fel este gratis, vă dă. Amber v-am zis deja. Cheia este gratis, vă dă la început, în story. Colei vă dă din Abyss. Lisa vă dă tot gratis. Deci na, există câteva caractere care sunt destul de bune. Gen, umblați cu astea care le vă dă gratis din story și faceți, explorați mapa, bateți și v-am spus mai înainte cum. Și dați ascend la ele până la cât puteți de mult, dacă aveți materiale și resurse. Deci na.
Și constelații la 4 stele le obțineți mai ușor, că na, sunt 4 stele, este rank mai mic. Asta înseamnă că le obțineți mai ușor. Deci, cam ăsta a fost guild-ul. Ăsta a fost guild-ul pentru Genshin Impact începători. Vă urez o zi bună și ne auzim în alt clip. La revedere!